aici să vă prezentăm un obicei, așa cum s-a făcut cândva la noi în biserică de iarnă, când oamenii n-au avut ce lucra, s-au adunat, a făcut o șezătoare și am intitulat-o La Givan. Tot în grai bănețean. În grai, grai bănețean, da. Altul dă moarte apărând,
Al treia mângâie cu aripai zburând. Ei întâlnesc o fată voioasă căprioară, ca soarele de vie, ca vântul de ușoară. Și zic, copilă dragă, alege din noi trei, te vrei să fii mireasă, pe care tu îl vrei? Românca le răspunde cu o veselă zâmbire. Sunt sprintenă ca vântul, pe dânsul vreau de mire. Cum? Eu, lumina lumii, pe mine m-ai respins. Am să mă răzbun la vară cu focul meu nestins. Cum? Zice gerul aspru, m-ai depărtat pe mine. Am să îngheț la iarnă și inima din tine. Nu-mi pasă, mândre soare, de focuți arzători, cât mi-a suflat în față un vânt răcoritor. Nici de-al tău frig nu-mi pasă, o gerule de gheață, cât vântul miezul iernii nu mi-a suflat în față. Puișorul moța. Pui, mami, pu, pu, pu. Are cloșca 7 pu. 5 pestriți, 1 moțat. Numai umul e moțat și curat și încălțat. Spune-mi, puiule și mie, de ce-ți face numai ție mama ta ciorap și ghete? Și îți leagă moți în plete. Oare frățiorii tăi sunt așa de proști și răi? Sau că poate mama ta o fi leneșă, o rea? Spune Pup. Mama mea nu-i nici leneșă, nici rea, dar e tristă, vai de ea, căci îi fac rușine multă frații mei și nu ascultă. Că de-i cheamă fug pe afară și de-i prinde plâng și zbeară. Și de aceea ne spălați și de scult și ne mătați. Dar eu stau cu mama mea și mi-e drag să ascult de ea. Și de aceea sunt mătat, căs cu minte și curat. Eminescu n-a existat. A existat numai o țară frumoasă la o margine de mare, unde valurile fac noduri albe ca o barbă nepieptănată de crai. Și mai ales au existat niște oameni simpli, pe care îi chema Mircea cel Bătrân, Ștefan cel Mare, sau, mai simplu, cioban și plugar, cărora le plăcea să spună seara în jurul focului poezii, Miorița și Luceafărul și Scrisoarea a treia. Au mai existat și niște codri adânci și un tânăr care vorbea cu ei, întrebându-i ce se tot leagănă fără vânt. Acest tânăr, cu ochi mari cât istoria noastră, trecea bătut de gânduri din cartea chirilică în cartea vieții, tot numărând plopii luminii, ai dreptății, ai iubirii, care ieșeau mereu fără soț. Au mai existat și niște tei și cei doi îndrăgostiți, care știau să le troienească toate floarea într-un sărut. Și pentru că toate acestea trebuiau să poartă nume, un singur nume, li s-a spus Eminescu. Bravo!
Oh.
Să-l